Bun venit la o nouă serie de Minecraft care se numește Infinity Craft. Și astăzi, importanța seriei este că orice item are durabilitate infinită. E că pot să-mi fac liniștit un pickaxe de diamant și să nu mi se strice și să fie bine. Mulțumesc. Bă, așa, credeam că nu mi-ai dat lână, dacă nu... Nu am nevoie de sămânță. Nu să vreau ca... Am carne. O să mai... Au! Și o să mergem pe un copac. Uite copacul care ne așteaptă aici. Să știți că în episodul de astăzi mâncarea este cea mai importantă din lume. E cam fără mâncare nu poți supraviețui, doar așa. Pe Minecraft poți supraviețui doar 10 minute. Dar în viața reală poți supraviețui peste 2 săptămâni, ceea ce e bine. Cât în Minecraft. Deci am pus eu aici un lemn, nu știu. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Eu sunt aici pe făcut lucruri. Nu stau la farmat de oi. Chiar aș vrea să stau. Mă duc, mă minez în jos. Dau de cap, îl sparg. Iau tot ce prind. Și am nevoie de mult cabel, doar ca să știți. Cred că am minat destul cabel. Du-mă sus, vreau sus. Pam. Deci, hai să ne punem la făcut. Deci, m-aș vrea niște stick. Pam. Pam, pam, pam. Și topor, doar ca să știți. Pam. Și gata, fraților. Deja din primul minut din joc. Deja am făcut șmechere. Ok. Acum să vedem ce îmi poate găsi un sat, un iron golem, un batem, un iron. Și așa mai departe. Ok, hai să mergem rapid. Mamă, vacile, în sfârșit vaci. Pam! Bă! Piele? Pielea mă ajută să-mi fac armură, uai! Mamă, dacă dam o lovitură la o vacă, e moartă. Am omorât toate oile, acum toate vacile. 4, serios. Măcar pot să-mi fac niște cizme. Ceea ce mă ajută foarte mult în expediția mea. Ok, hai să continuăm. Mamă, ce dită mai mine. Nu știu de ce nu merg. Vedeți acolo cum se interpretează apa caldă cu aia. Și ia, uite, venim deja acolo, îi paiem apă cu caldă asta. Deci măcar în Minecraft nu poți simți dacă apa e caldă sau nu. O pe cineva. Nu, fugi, fugi.
Nu mai mă duc niciodată într-o mină. Să stați acolo cu treziților. Dar eu am nevoie de mâncare. Așa. Deci, uite altă mină. Dar asta nu cred că are zombală și de aia. Răi care mă împușcă. Am și uitat că pe Minecraft cât există colindători. Dar nimic basic. Ok, hai că dăm. Plecăm. O să văd ce poate să se întâmple în față. Porci! De că nu v-am văzut, vă vreau carnea. Carne. Mamă, deja dăm de căul. Le găsești random, ești nebun. Altceva. Au, da, să vedeți ce parcurs fac, sar 4 blocuri. Hai că am sărit 4 blocuri. Porci! Bă, mi-e așa frică să rămân fără mâncare că omor tot ce prind. Păi, da unde-i porc? Mi se pare că era un porc pe aici, nu știu. Au ceva aici. Porci? Pești n-am mi-e foame. Bag niște carne de asta apucată pe drum. Jocul ăsta nu spune prea mult. Aulu. Bă, wow, ceva. Să stai acolo, mă. Eu cum trec pe aici. Știu. O să ia niște dirt. Și să vă arăt ce schemă am învățat de pe YouTube. Mai întâi să iau niște dirt, că am nevoie de dirt. Că dirt e singura lucru care poți, care este ieftin și nu costă nimic pe jocul ăsta. Ok, am la foarte mult dirt. Dau shift. Acum sunt pe laptop, doar ca să știți. Dau shift și mă dau în spate și nu cad. Pam, da, da. Fac așa în film. Gata, am terminat. Pam. Podulețe. Așa. Bă, văd ceva acolo care sare. Cred că un porc. O găină. Pui crud? Nu. Pene? Nu mersi. Am murit o găină degeaba. Wow, nu găsesc cam nimic fain. Pot să fac asta la copac. Acum copacul e mai frumos. Bă, de ce nu mi-am făcut și... Mamă, e lavă! Doamne, lavă, lavă! Sar acolo. Bă, e și... Mamă, e și apa aici. Să vezi ce fac aici. Apara de făcut cabele și nu ieșe. Unde că aici? Da, măcar putem lua cabele infinit, uitați.
Vedeți? Deci mecher, puteți face capul la infinit. Stai, mă. A, se face seară, rapid să ne luăm patul. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Hai să ne culcăm. Noapte bună. Hai și papa. Ok, e o nouă dimineață. Care o să ne luăm patul și crafting-ul și o să o dăm vale. Și e frumos, da. Vaci, aci, va. Și pe aia dacă omorâm destule vaci, putem face așa și să mergem pe un cal. Asta zic că șmechere. O să mergem și aici. Ui! Fac cursuri de... Dacă sari pe o vacă, gata, moare instant. Ceea ce e bine. Pentru mine. Sper să se audă vocea pe așa pe la videoclip. Dacă nu o să se audă, o să fac iarăși. Și am făcut, și mai am făcut încă o dată, dar am dat greș. Mamă, cred că putem face ceva cu 3 piele. Dacă putem face ceva. De ce ai nevoie de iron? Ok. Da, avem iron jos. Ui, stai mă de... Fără nicio problemă. Aș avea nevoie de niște material pentru... Hai să mergem. Îmi păstrez andresitul ăsta care tot îl arunc. Și hai să ne punem. No, mâncare. Gata. Rezolvat. Iarăși aer, frate, că noroc o să am. Dar de ce mi-e foame, frate, mereu așa? Ok. Pam, pam, pam. O să mai avem nevoie de niște pietrulă. Că așa se numește, nu? Că o să îmi dau acum pe Minecraft român, că nu știu engleză. Că, ba, știu engleza, dar nu foarte mult. Și o boabă. Din Minecraft înveți chiar englez. Din Cobblestone am învățat că pietrulă este... Că... Aolo, că Cobblestone înseamnă în română pietrulă. Nu așa, e foarte șmecher, da? Mă, lasă-mă, căulule. Că nu vreau căul, că știți cum doar. Vezi că seria asta chiar începe foarte bine, nu-i așa? Sper că o să vă placă. Pe canalul ăsta o să mai ne jucăm și alte jocuri. Ca al doilea canal o să nu știu cum să ne fac. Dar până acum o să aibă un fă așa, dar e... Când avem buget limitat.
buget limitat, deci ai, n-am ce faci. Că bugetul limitat și lenea mie de a face alt canal. De ce să-mi fac alt canal dacă l-am pe ăsta deja? O să mai ne jucăm și pe canalul ăsta jocuri precum Stumble Guys, un joc care a îmbătrânit acum 100, care are 100 de ani vechime și care aproape nimeni nu se mai joacă. Roblox, care da, alții se mai joacă și cam atât, că alte jocuri laptop nu am. Stați puțin să minez aici și vă arăt că am și OBS-ul deschis. Că cum să zic, eu filmez cu OBS-ul. OBS-ul e o aplicație, OBS. Bă, da, mina deja un stack, băi. Bă, la un stack mă opresc, mă. E, da, sunt șoșobul, mă opresc în stack. Și acum, că avem... Nu, n-am destul de piatră. Și acum că avem toate lucrurile necesare, ne putem face așa. A, dar vreau să fac furnace. Cuptor de microunde. Iată, dacă vă dau, dacă mă dau pe shift, vă face așa. Pa! Și, ok, hai să punem ăsta și... Yeee, o să fim boga. Credeam că sunt într-o groapă. Vom fi bogați. Eu mai explorez mina. Nu vreau să... Ce-apa? Cabel. Lasă-mă cu cabel, că n-am chef de cabel. Și sus, nu știu cum o să merg. O să închid lava de aici, că e periculoasă. O să mai iau și niște iron. Care l-am găsit aici din întâmplare. Ok, nu-i să văd cu ochii mei de bătrân, de 100 de ani. Ce poate să mai găsesc pe aici? Bă, ce? Ăsta e șira de mină, what? Nu am și n-am niște carbe. Deci pe aici poți intra sau ieși. Hai ca pe aici o să ies. Nu? Sper că mobii nu-i văd vinind. Ceea ce e foarte bine. Că mobii n-au chef de mine. Sper că nu o să vină. Da, ok, hai să mergem înapoi de unde am venit. O ajutor, mă. Aici punem semn că am fost. Hai să punem și ironul ăsta și că nu o să se facă seară, o să se termine clipul acum. Nu seară în viața reală, Doamne ferește. Și viața așa. Hai ca Minecraft, unde? Se pare că mi s-a făcut iron. Așa, ei, pot să fac așa. Eu în loc să-mi fac iron, fac așa. Și așa pentru calc. Hai cum am. O vreau să-mi fac un pickaxe. Au. Am nevoie de astea. Da, n-am. Ok. Pam. Așa, unde e aer. Pam, pam, pam. Și acum putem mina cu ceva mai șmecher. Să zice. Așteptăm să ni se facă ironul. Și noi ne mai plimbăm, mai vedem. Bă, hai să mergem încolo, că n-am văzut prea mult. Ba, cam am văzut. N-am explorat de tot bine.
Doamne, mi se pare că văd niște here. Nu era nimic, wow. Nu! Bă, mă lupt cu ele. Bă! Trebuie să am grijă. Bă, sunt vânător de monștri, aoleu, uite ce-mi zice joc. Sunt vânător. Aoleu, se face seară și trebuie să... Seara Minecraft, frate. Fraților. Nu știu cu cine. Așa, e mai bine. Ok, hai să vedem ce avem în ăsta zburător. E încă 11 iron, am 14 iron. Pam. Fraților, acum o să se facă și și fraților, vreau să vă spun ceva. Bă, acum și ăsta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți și alte episoade de Infinity Craft, scrieți în comentarii. Șpe.